Hei, auzi, m-am gândit la un videoclip. Cred că știu ce. Hai, mi-am gândit la un videoclip și o să îmi spun numele și după aia o să vă spun videoclip. Eu sunt Nicolas și voi sunteți pe canalul Nicolas IT. Și astăzi o să bătem la uși altor oameni. O să dăm pauză. Astăzi o să bătem la ușa aceasta. Cu strada Rude. Nu bătea. Vă dau. Hai, nu vă. 3. Acum o să bătem. 3, 2, 1 și... Am bătut, fraților. Am bătut la acea ușă și o să bătem și la altă ușă. Să vedem dacă vine. L-a văzut? Ce simt că o să filmez eu. Individu. A intrat înapoi. A intrat în curte înapoi individul. Hai că o să dăm pauză. Acum o să bătem la ușa. Stai să vedem. Acea ușă. Acum o să dăm din nou pauză, cred. Nu. E în 38. Acum ne-am găsit unde să dăm. Acolo, dar e o casă. O să dăm cu picioarele și o să fugim. De ăsta este foarte aici nu cred că o să vină. Uitați și muzica și curtă de dor. Te supărați. Să nu mai bătem și noi să ne bată. Dacă vine piticul ăla și ne vede că fugim, oare ce spune? Hai, dăm la baba. 3, 2, 1. Dau și-o, da? Dai și-o? Nu pot vine. Eu dau la statul la ea. 3, 2, Stop! Acesta vezi videoclip, fraților. Vă rog să dați subscribe și o să mai facem videoclipuri de astea. Poza noastră, o să-mi vedeți fața dacă vă uitați la poza noastră de profil. Acest prieten gras și negru n-a putut să vină fiindcă e negru. Fiindcă a mâncat un pui și să dați subscribe și like!